Stâlp al răbdării ai fost râvnind strămoșilor cuvioase. Dreptul lui Iov întru patim, sfântul lui Iosif întru ispite și întrup viața celor fără de trup având, sfinte preacuvioase Daniel, părintele nostru, roagă-te lui Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Să cântăm Domnului, Cel ce a povățuit pe poporul Său prin Marea Roșie, cântare de biruință, că S-a prea slăvit. Sfinte cuvioase, Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Vrând să lau cu cântări pomenirea Ta, fericite Daniel, trimitem din cer rază purtătoare de lumină. Sfinte cuvioase, Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca un soare mare ai răsărit, Părinte, marginilor lumii, luminând adunările credincioșilor cu făclia faptelor bune. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Supunându-te, Părinte, legilor Stăpânului, ți-ai ucis trupul cu înfrânarea și l-ai supus pe el Duhului. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, cu tot omul s-a arătat, rămânând și după întrupare ceea ce a fost Domnul. Cel ce s-a născut din tine neschimbat, născătoare de Dumnezeu. Sfinte cuvioase, Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu toiagul cumpătării despicând marea patimilor, ai trecut neînecat, Părinte, și ai ajuns la muntele nepătimirii, cele adevărate, și te-ai unit cu Dumnezeu prin curăția cugetului. Sfinte cuvioase, Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Suindu-te la înălțimea faptelor bune, te-ai făcut cunoscut lumii, stând înălțat pe stâlp și cu strălucirea minunilor celor uimitoare, ai luminat pe cei ce alergau la tine cu credință. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe piatra cunoștinței de Dumnezeu fiind întărit, te-a arătat netulburat la toate măestriile demonilor și ridicându-ți de pe pământ trupul tău pe stâlp, ți-ai întraripat sufletul spre cele cerești. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, izbăvește-mă, Stăpână, de împresurarea patimilor și biruiește pe vrăjmașii mei, cei ce se luptă cu mine acum, și mă întărește pe piatra voinței lui Dumnezeu. Luminează-mi sufletul meu, ceea ce ești poarta dumnezeieștii lumini. Doamne, Cel ce ai făcut cele de deasupra curgului ceresc și ai zidit biserica, Tu pe mine mă întărește întru dragostea Ta, că Tu ești marginea doririlor și întărirea credincioșilor, Unule, iubitorule de oameni. Tu ești tăria mea, Doamne, Tu ești puterea mea, Tu, Dumnezeul meu, Tu, bucuria mea, Cel ce n-ai părăsit sânurile părintești și a noastră sărăcie ai cercetat-o. Pentru aceasta, împreună cu prorocul Avacum strig ție, slavă puterii Tale, iubitorule de oameni. Sfinte cuvioase, Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca pe un soare luminos, Părinte pururea pomenite, ai văzut strălucind pe stâlp pe robul lui Dumnezeu Simeon și cu dumnezeieștile străluciri care izvorau de la el, dumnezeiește-te luminat, Sfinte preacuvioase Daniel, și ai mers pe urmele lui. Sfinte cuvioase Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Biruit ai taberele demonilor cu arma credinței și cu izvoarele rugăciunilor ai necat-o, înlăturând răutatea lor pe care o făceau celor ce înotau pe mare și ai mântuit pe cei ce cântau cu credință lui Hristos. Slavă puterii Tale, iubitorule de oameni! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Urcându-te pe stâlpi prea fericite,
ai stat în picioare tot timpul nopților, ca și cum ai fi fost fără de trup, având smerit ochiul sufletului și ca o oglindă curată, primind lumina Duhului și arătările cele dumnezeiești cu cuget curat. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, legile firii s-au înnoit întru tine prea curată, că ai născut pe cuvântul, dătătorul de lege, cu adevărat mai presus de pricină și de cuvânt, care a izbăvit din robia trupului neamul omenesc al celor ce cântă cu credință, slavă puterii tale, iubitorule de oameni. Pentru ce m-ai lepădat de la fața ta, cel ce ești lumină nespusă și m-a acoperit întunericul cel străin pe mine păcătosul? Ci te rog, mă întoarce și la lumina poruncilor tale, îndreptează căile mele. Sfinte cuvioase, Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, ca să dobândești mărirea cea nemuritoare, Părinte. Ți-ai omorât poftele trupului și pornirile patimilor le-ai înfrânat, cu ostenelile înfrânării și te-ai arătat râu de minuni și izvor de tămăduiri pururea fericite. Sfinte cuvioase, Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe când erai în rugăciune fericite, ai văzut pe minunatul Simeon împreună cu doi îngeri care ți s-au arătat, Părinte, calea pe care a urmat pe pământ, care ți-a arătat ție, Părinte, calea pe care a urmat pe pământ strigând, vino și stai lângă mine, înălțându-te către Dumnezeu prin har. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, luminându-te, Părinte, cu raza cea neînserată a dumnezeieștii străluciri, ai alungat întunericul demonilor și negura patimilor, și te-a arătat stâlp luminos și scară, care cu adevărat duce către Dumnezeu pe cei credincioși. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, născând pe Stăpânul, te-a arătat mai presus decât puterile cele de sus și ai îndumnezeit firea oamenilor, tu, ceea ce singur ești prea lăudată. Pentru aceasta, credincioșii te mărim pe tine, Născătoare de Dumnezeu Fecioară. Sfinte cuvioase, Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Luminându-se gândul tău cu acoperirea de Dumnezeu, Părinte, a rămas necuprins de focul poftelor și al altor patimi și mai presus de îmboldirile trupului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Umplându-ți-se sufletul de apele cele făcătoare de viață, ale harismelor Duhului, de Dumnezeu înțelepțite, prea lăudate, ai izvorât râuri de tămăduiri care usucă pâraele patimilor. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, pe tine te-am câștigat ocrotitoare și zi de apărare, toți credincioșii, care pururea ne primejduim în mijlocul adâncului răutăților și în valurile supărărilor, Născătoare de Dumnezeu, care singure ești adăpostul oamenilor. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele și mă rog, ridică-mă din adâncul răutăților, căci către tine am strigat și m-ai auzit, Dumnezeul mântuirii mele. Suindu-te pe stâlp, fericite, ai luminat lumea cu sfintele tale fapte și ca o stea mult strălucitoare, ai depărtat, Părinte, întunericul înșelăciunii. Pentru aceasta te rugăm pe tine, luminează și acum în inimile robilor tăi lumina cea neapusă a cunoștinței. Tinerii evrei au călcat în cuptor văpaia cu îndrăzneală și focul în rouă l-au schimbat strigând, Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeule în veci! Sfinte cuvioase, Părinte Daniel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cetele îngerilor s-au mirat de starea ta prefericite, purtătorile de Dumnezeu, că în trup fiind ai luat petrecerea acelora strigând, Dumnezeule, bine ești cuvântat!
Sfinte cuvioase, Părinte Danil, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Strălucind cu înălțimea viețuirii celei fără de materie și cu lumina prorociei, ne-ai strălucit raze de tămăduiri nouă celor ce cu cucernicie te cinstim. Sfinte Danil, făcătorule de minuni, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, risipește negura patimilor mele prea fericite cu strălucirea rugăciunii tale și mă îndreptează către cărările vieții pe mine care strig, binecuvântat ești, Doamne Dumnezeule, în veci. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, milostivă fii mie, Fecioară, și mă tămăduiește cu doctoria rugăciunii tale pe mine, cel rănit cu sabia păcatului, care strig ție, binecuvântat este rodul pântecelui tău. Sfinte cuvioase, Părinte Danil, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dorirea cea mai de pe urmă ai atins și culmea bunătăților, Părinte, purtătorule de Dumnezeu, înălțându-te pe aripile faptelor bune și împreună cu cei fără de trup strigi, Sfinte preacuvioase, Părinte Danil, tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, popoare preanălțați-l, pe Hristos în veci. Sfinte cuvioase, Părinte Danil, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Vădit, întărindu-te puterea lui Dumnezeu, te-a făcut să rabzi greutatea gerului, arșița soarelui, rănile pline de putreziciune ale trupului și răutatea viermilor care ieșau din acestea strigând, preoți, binecuvântați-l, popoare, preanălțați-l pe Hristos în veci. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh. Vădit, întărindu-te puterea lui Dumnezeu, te-a făcut să rabzi greutatea gerului, arșița soarelui, rănile pline de putreziciune ale trupului și răutatea viermilor care ieșau din acestea strigând, preoți, binecuvântați-l, popoare, preanălțați-l pe Hristos în veci. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Ca un nou Iov te arăta, Sfinte Danil, vrednicule de laudă, și fiind cuprins de mulțimea supărărilor și a necazurilor, ai urmat pilda de blândețe a prorocului David, simplitatea Sfântului Iacov și cumpătarea dreptului Iosif, strigând stăpânului, preoți, binecuvântați-l, popoare, preanălțați-l, întru toți vecii. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, cei ce te socotim pe tine, prea sfântă stăpână, născătoare de Dumnezeu, cuvintelor tale urmând prea lăudată, te fericim acum, că ne-ai născut nouă pe fericitul Dumnezeu, pe care lăudându-L în două firi și într-un ipostas strigăm, tineri binecuvântați-L, preoți lăudați-L, popoare preanălțați-L, întru toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-L pe dânsul întru toți vecii. De 7 ori chinuitorul haldeilor nebunește, ars cuptorul pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar pe aceștia văzându-i mântuiți de o putere mai mare, Făcătorului și Mântuitorului au strigat, tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, popoare preanălțați-l, întru toți vecii. Sfinte cuvioase, Părinte Danil, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Iată, mutându-te și călătoria săvârșind, deschisu-ți ți s-au ție, Părinte, porțile cerurilor și cetele îngerilor te-au primit, iar Dătătorul de cunună Hristos te-a încununat pe tine cu mărirea dreptății, pe care, lăudându-L credincioșii, îl mărim. Sfinte cuvioase, Părinte Danil, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înflorită-i, Părinte, în livada nevoinței, ca un crin al câmpului, ridicatu-te-ai ca un chiparos la înălțimea desăvârșirii și grăind ca psalmi,
ca un măslin mult roditor te-a arătat, veselind cu îndelemnul ostenerilor tale fețele și inimile noastre. Sfinte cuvioase Părinte Danil, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Stâlp, înfipt pe temelia faptelor bune, turn nemișcat, izvor de minuni, liman de adăpost, comoară de vindecări și locaș al Duhului, te-a cunoscut pe tine lumea, pentru aceasta săvârșește astăzi pomenirea ta, Sfinte Preacuvioase Danil. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Răsăritunea nouă astăzi, dumnezeiasca ta pomenire cuvioase, mai strălucitoare decât soarele, luminând inimile credincioșilor cu lumina dreptății și alungând întunericul patimilor celor pierzătoare de suflet, pe care, cu cucernicie săvârșind-o, pe tine te lăudăm. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, Mântuitorule, Cel ce te-ai născut și ai păzit nestricată după naștere pe ceea ce te-a născut, când vei ședea să judeci faptele mele, trece cu vederea nelegiuirile și păcatele mele, ca un Dumnezeu fără de păcat, milostiv și iubitor de oameni. Spăimântatu-s-a de aceasta cerul și marginile pământului s-au minunat, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor trupește și pântecele tău s-a făcut mai desfătat decât cerurile. Pentru aceasta, pe tine, născătoare de Dumnezeu, începătoriile cetelor îngerești și oamenii, te mărim. Cu înfrânarea, cu ostenelile și cu rugăciunile împodobindu-ți sufletul, cu dumnezeiască cuvință, te-ai făcut părtaș îngerilor fericite și ai luat har de minuni cu adevărat, spre a vindeca bolile celor ce te cinstesc cu dreaptă credință. Pentru aceasta, alungi și mulțimea demonilor și dai tămăduirii oamenilor, prea fericite Danil, vrednicule de laudă. Roagă-te lui Hristos Dumnezeu să dăruiască iertare de greșeli celor ce prăznuiesc cu dragoste sfântă pomenirea ta. Veniți, toți credincioșii, să mărim cu laude pe împărăteasa, Maica ziditorului tuturor, și lăudând-o să strigăm, Fecioară cu totul lăudată, ceea ce ești pricina bucuriei, izbăvește pe cei ce te cinstesc și acopere-i cu rugăciunile tale, că ai îndrăzneală, ca o Maica lui Dumnezeu, a te îndura și a da tămăduire de boli. Pentru aceasta strigăm ție, roagă-te Fiului tău și Dumnezeu să dăruiască iertare de păcate robilor tăi, celor ce se închină după vrenicie prea curatei tale nașteri. Văzând patima cea de pe cruce a Fiului și Dumnezeului tău prea curată, sfâșiindu-ți se cele din lăuntru, strigai cu amar, tânguindu-te, prea cinstită, cu adevărat, înfricoșător lucru este că de voie te-ai lăsat răstignit, stăpâne, și ai primit moarte trupească. Pentru aceasta, laud, Mântuitorule, voirea ta cea tainică și negrăită, că ai venit să mântuiești zidirea ta cea rătăcită, ci scoală-te acum și umple de veselie inima mea și nu mă lăsa pe mine singură să mă cufund în întristare cuvinte. Pentru rugăciunile Sfântului Cuvios, Danil Stâlpnicul, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.